Bine ai venit! Sunt Mona Lee. Și în această sesiune vei trece printr-un proces de trezire și activare a straturilor latente ale ADN-ului tău spiritual. Cu ajutorul mamei cosmice și a gardienilor de lumină. Fiecare ființă umană deține un blueprint sau un plan divin original. O hartă a potențialului său cel mai înalt. Activarea acestor straturi din ADN-ul tău spiritual te va conduce spre o ascensiune în conștiință și o evoluție spirituală accelerată. Repetând această sesiune, vei deveni din ce în ce mai echipat să navighezi provocările vieții, să accesezi înțelepciunea divină și să trăiești în armonie cu legile Universului. Vei deveni aliniat cu misiunea ta sufletească și deschis să primești ghidare și sprijin din planul divin. Acum, dă-ți voie să închizi ochii și să te afunzi într-o stare perfectă de liniște și relaxare, lăsându-te absorbit de senzațiile din corpul tău și de sunetul vocii mele, ce începe să te liniștească din ce în ce mai mult, detașându-te ușor de toate gândurile de pe ziua de astăzi. Și lăsând vocea mea să fie cu tine și să te liniștească și mai mult. Inspiră adânc și expirând, conectează-te și mai mult cu starea de liniște din interior. Simțind destinderea din umerii tăi și lăsând aceste senzații să se extindă puțin câte puțin spre zona cefei, zona gâtului, să-ți cuprindă fruntea și creștetul capului. Cu o liniște adâncă și plăcută, ce începe să se răspândească prin tot corpul. Foarte bine. E perfect așa. Acum, în această stare perfectă de liniște interioară, imaginează-ți cum ești transportat într-un loc divin, unde simți cum centrul inimii tale se întâlnește cu întregul cosmos. În acest loc ești întâmpinat de gardienii luminii
un colectiv de ființe luminoase care sunt gardienii zorilor și au rolul de a dispersa întunericul și de a aduce noi începuturi pentru cei pregătiți să-și îmbrățișeze adevărata lumină interioară. Aceste ființe sublime și înțelepte stau ca protectori și ghizi în ceremonia sacră de trezire și activare a ADN-ului spiritual. Ei sunt prezenți pentru a oferi protecție, lumină și înțelepciune, asigurându-se că procesul de transformare se desfășoară în siguranță și armonie. În momentul când pasul tău pătrunde în cercul sacru al ceremoniei, gardienii de lumină încep să țeasă un câmp energetic protectiv în jurul tău. Această barieră de lumină este menită să te păzească de orice interferență sau energie negativă, creând un spațiu sacru în care transformarea ta interioară poate avea loc fără opreliști. Dă-ți voie să respiri adânc și să simți prezența Mamei Cosmice, arhetipul universal al creației și iubirii necondiționate. Câmpul energetic vibrant creat de gardienii luminii este îmbogățit și înălțat prin prezența măreață a Mamei Cosmice. Ea, esența divină și maternă a Universului, se apropie cu o grație care transcende realitatea umană, gata să îndrume și să protejeze acest proces de transformare interioară. Rolul său este de a transfera cele mai înalte coturi de lumină cristalină celor care sunt gata să îmbrățișeze adevăratul potențial divin. Acum ești invitat de aceste ființe luminoase să participi într-un cerc sacru de lumină divină. Într-un sanctuar unde cele mai pure energii ale Universului converg în scopul de a te iniția în această călătorie profundă de activare și transformare. Și poate că ai început să simți deja cum în interiorul acestui cerc sacru începi să te confrunți cu umbrele care există în interiorul tău. Luminile false, implanturile, curenții inversați, rănile care au definit călătoria ta până acum.
Acum și aici invoc ordinul de smarald și flacăra albastră să aducă vindecare și purificare la nivel celular și energetic. Flacăra albastră este cunoscută pentru capacitatea sa de a arde și de a alchimiza orice energie negativă sau blocaj energetic, lăsând în urmă doar puritate și claritate. Ființele de lumină încep acum procesul de îndepărtare a miasmei care ți-a tulburat viziunea. Dizolvarea implanturilor, dizolvarea luminilor false și a curenților inversați care ți-au împiedicat progresul. Închiderea portalurilor întunecate și tunelurilor întunecate. Care au permis infiltrarea energiilor care nu sunt aliniate cu voința ta divină. Tunelurile și portalurile întunecate care au permis infiltrarea energiilor care nu sunt aliniate cu binele tău cel mai înalt. Acum sunt închise, sigilate cu lumina celor mai înalte coduri cristaline. În acest moment, ți se cere să privești în adâncul ființei tale și să înfrunți întunericul cu mult curaj, permițând codurilor cristaline să transmute aceste umbre în lumină. Permițând acestor ființe să lucreze la nivelul memoriei celulare, eliberând amprentele negative și traumele stocate în corpul fizic, mental, emoțional și spiritual. Acest proces de curățare a ADN-ului tău spiritual este însoțit de o curățare profundă a câmpului tău energetic, cum ar fi blocajele energetice, tiparele emoționale și mentale limitative care ar putea împiedica recepția și integrarea acestor coduri de lumină cristalină. Acum invoc ordinul de ametist și flacăra violet să lumineze câmpul tău energetic. Flacăra violet este renumită pentru capacitatea sa de transmutare și de eliberare karmică, lucrând la niveluri profunde ale ființei pentru a dizolva vechile tipare negative și pentru a elibera sufletul de povara trecutului. Inspiră adânc
Și expirând, dă-ți voie să lași aceste ființe să lucreze la nivel karmic, eliberându-te de datoriile karmice sau rănile karmice care ar putea înfrâna evoluția ta spirituală și activarea ADN-ului tău spiritual. În acest moment sunt eliberate tiparele karmice care te țin ancorat în vibrații joase. Creând astfel un teren propice pentru activarea ADN-ului tău. Acum și aici invoc ordinul de aur și flacăra de aur să intervină acum pentru a infuza în ființa ta energii de înaltă vibrație, lumină și înțelepciune divină. Inspiră adânc și ține respirația în piept timp de 7 secunde. Șapte, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Expiră acum și lasă flacăra de aur să-ți activeze centrii energetici și spirituali, stimulând trezirea conștiinței și amplificând intuiția ta. Conexiunea cu întreaga sursă divină. Gardienii luminii, ordinul de smarald și flacăra albastră, ordinul de ametist și flacăra violet, ordinul de aur și flacăra de aur, împreună cu mama cosmică, îți deschid acum porțile către o nouă dimensiune a existenței, unde vei fi capabil să accesezi abilități și cunoaștere care transcend înțelegerea umană. Acum, inspiră adânc și ține această respirație în piept timp de 7 secunde. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Expiră adânc și dă-ți voie să primești aceste coduri de lumină cristalină și frecvențe înalte direct în structura ta energetică. Vibrația înaltă ajută foarte mult în accesarea și integrarea acestor coduri noi de lumină cristalină. Inspiră din nou, adânc și profund, și ține această respirație în piept timp de 7 secunde. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Expiră adânc
și prin intenție ridică-ți vibrația. Permițând acestor ființe divine să creeze condițiile necesare pentru ca ADN-ul tău spiritual să fie receptiv la transformare și activare. Foarte bine. Wow! Energiile sunt foarte intense. Acum, inspiră adânc și ține această respirație în piept timp de încă 7 secunde. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Inspiră adânc și prin intenție ridică-ți și mai mult vibrația. Simțind această undă de energie în mâini sau picioare și o senzație adâncă de liniște și pace. Dacă simți nevoia să plângi, nu ține această emoție în interior. Este important să te detașezi de toate emoțiile. Și plânsul ajută foarte mult. Wow! Emoțiile sunt foarte puternice acum. Inspiră adânc. Inspiră adânc și ține această respirație în piept timp de 7 secunde. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Expiră profund și dă-ți voie să lași lumina divină să curgă prin toate structurile energetice ale ființei tale, canalizând astfel frecvențele energetice specifice ție, care rezonează cu diferite straturi ale ADN-ului tău spiritual. Foarte bine. Cu fiecare respirație aduci în corpul tău frecvențe înalte de lumină care sunt ajustate în mod meticulos pentru a activa secvențele latente din câmpul tău energetic, asemenea unor chei care deschid lacăte specifice. Inspiră adânc și ține respirația în piept timp de 7 secunde. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Expiră lung și profund și simte cum secvențele ADN-ului tău care au rămas neutilizate sau neactivate încep acum să vibreze cu lumină și energie. Trezindu-se la adevăratul potențial divin. E perfect așa. Aceste coduri de lumină sunt pline de informații și înțelepciune divină, care îți oferă posibilitatea să ai accesul la noi abilități spirituale, precum clarviziunea, claraudiția,
telepatia, vindecare energetică, atât pentru tine, cât și pentru cei din jur. Pe măsură ce aceste noi straturi de ADN sunt activate, ești ghidat de aceste ființe să te reconectezi cu sursa cosmică și cu întregul univers. Prin această conectare, simți unitate cu tot ce există și înțelegi rolul tău în marele plan divin. În acest moment, simți cum ești îmbrățișat de Mama Cosmică, cu o iubire atât de vastă și profundă, încât toate fricile și îndoielile încep să se dizolve. Prin firele sale de lumină cristalină, ea activează ADN-ul tău și îți reamintește de legătura ta eternă cu Divinul, de capacitatea ta de a trăi în armonie cu iubirea și lumina Universului. Mama Cosmică creează acum un voal plasmatic care va fi cu tine chiar și după ce această sesiune se va încheia. Acesta te va proteja de orice energie joasă din exterior, asigurându-se că vei continua această integrare în modul cel mai benefic pentru tine. Această lumină plasmatică va fi cu tine să te protejeze în fiecare moment, creând un scut puternic împotriva oricăror perturbații din exterior care ar putea încerca să destabilizeze noua ta stare de vibrație înaltă. Așa să fie și așa este. Te îmbrățișez cu iubire și recunoștință. Cu drag, Mona Lee.